Eu respect foarte mult pe domnul Enei. Ce a realizat domnul Enei în fotbal este inimaginabil. Eu îl respect foarte mult, indiferent ce va declara domnul Enei despre mine. Și am observat că este curtat să dea declarații despre Ilie Dumitrescu. Domnul Enei, eu vă respect foarte mult. Puteți să declarați orice. Ce se întâmplă la Craiova chiar nu mă interesează. Și vă mai spun un lucru. Eu am fost curtat de foarte multe echipe din România. Ilie Dumitrescu. Eu niciodată n-am acceptat să merg la o echipă care a fost rivală cu Steaua, niciodată. Pentru că sunt stelist. Și n-am cum să merg la nicio echipă. Și n-am mers și am declarat-o. Nici la Dinamo, nici la Rapid și nici la Craiova și nici la nimeni. Eu sunt stelist. Și am păstrat chestia asta. Chiar în momente când îmi doream foarte mult să antrenez. Da? Așa, nu mă întrebați pe mine ce se întâmplă la vecini. Că nu mă interesează. Au avut persoane care au zis că o parte din meritul acestui mers bun al echipei acum este și al lui Victor Pițurcă. Considerați că are un merit? Eu consider că în momentul de față eu am preluat echipa, au fost adus 14 jucători. Pentru mine toți jucătorii sunt importanți. Dumneavoastră trebuie să trageți concluzie între ce juca domnul Pițurcă și ce sistem juca domnul Pițurcă și ce sistem joacă Ilie Dumitrescu. Așa am putea să spunem că domnul Halagian a făcut selecția și domnul Enei a câștigat Cupa Campionilor. Adică, ce trebuie să spunem? Că domnul Halagian a câștigat Cupa Campionilor? Înseamnă că domnul Halagian a avut performanță. El a făcut selecția și a câștigat Cupa Campionilor, domnul Enei, pentru că a selecționat domnul... Nu, eu nu pot să cred asta. A fost important în selecție domnul Halagian, dar tactica, ideile de joc și ce a transmis Enei și jocul echipei l-a condus Emeric Enei. Vă las pe dumneavoastră să spuneți chestia asta. Și aveți 3 jocuri la început de sezon și 3 jocuri după. Nu mă deranjează ce spune nimeni pe mine. Eu îmi văd de pregătirea echipei și îmi doresc foarte mult ca Steaua să câștige campionatul și Cupa României. Pentru mine locul 2 în campionat, repet, este un eșec. Favorită la titlu Steaua București. Cam războinic, domnul Ducada, mă, Ilie. Deranjat, vizibil. Da, se vede că... Dar ce are Naimi cu el? Chiar nu înțeleg. Eu am spus-o de la prima declarație a lui Naimi și în emisiunea ta trecută. A fost o declarație puțin răutăcioasă. Sigur, el a fost prins în acel proiect al lui Pițurcă la Steaua. El, dacă dorea să rămână la Steaua, putea să rămână la Steaua. Și cred că trebuia să ne trateze ca și pe ceilalți jucători. Că, sigur, un antrenor are simpatii mai mult sau mai puțin către un jucător, dar nu, chiar nu înțeleg. Mie mi se pare puțină răutate, dar de ce? Nu pot să-mi explic. Dar de ce? Pentru că Naimi chiar e un gentleman. Da? Nu știu, probabil că a fost deranjat, că n-a funcționat acea treabă cu Pițurcă. Eu știu, nu știu. Probabil. Nu, da, de ce totuși, cum să spun, înțepăturile astea, pentru că caracterul lui Emeric Enei chiar e un caracter frumos, adică un tip elegant, un tip care întotdeauna a vorbit frumos, e cum să zic, miră puțin înțepăturile astea totuși față de Ilie Dumitrescu, că dacă erau față de Ioan Andone, ca să zic așa, zice, bă, n-au avut oameni nicio treabă, niciodată. Dar e curios că e prima dată când Emeric Enei este ironic și răutăcios cu Steaua. Nu e cu Steaua. Da, cu Steaua, cu Ilie Dumitrescu și da, corect. Adică n-a fost cu Brașov, n-a fost cu Dinamo. V-ați gândit așa psihologic ce s-a întâmplat? Pentru că, repet, nu-i stă în caracter. Emeric Enei e un gentleman. Acum, serios, lăsând la o parte pișcăturile astea cu Ilie Dumitrescu. Și ce miră foarte tare este ritmicitatea cu care îl pișcă. Adică la 2 zile, pac, îi mai dă câte o pleaznă, pac. Bine, se și spune că unde dă ăla bătrân nu crește. Știți cum e? Și asta e adevărat. Eu numai așa pot să-mi explic că e puțină răutate pentru că probabil a crezut foarte mult în proiectul Pițurcă și acel proiect n-a mers și atunci, nu știu, chiar e greu de înțeles.
E greu de înțeles pentru că ambii au fost jucătorii lor, ambii au fost oameni de caracter și toată lumea l-am apreciat pe Naimi și acum chiar nu înțeleg. I-am spus pe prima dată, a fost o răutate, dar chiar după un 3-0 cu Vaslui să mai fie o răutate, nu m-am așteptat. Mi se pare exagerat puțin, a? Nu m-am așteptat. Nu v-ați așteptat, a? Dar, apropo, de când ați venit la Steaua, ați avut vreo discuție cu Naimi? Măcar telefonică? Nu, că Naimi a declarat, nu știu unde, că nu are telefonul meu. Eu de fiecare dată de ziua lui l-am felicitat și de fiecare dată a avut telefonul meu. Nu, n-am avut niciun fel de discuție. Oricum, n-am fost, ce să mai lungim, dintre preferații dânsului. N-ați fost? Nu știam asta. Nu, n-am fost. Nu? Nu. Erau Tudorel Stoica, că le spuneam chiar copiii lui Naimi, Tudorel Stoica, Pițurcă, Băloni, deci erau... Deci cine erau copiii lui Naimi? Tudorel Stoica, Băloni, Pițurcă, Băloni, Piții, Balint. Cam ăștia, deci dumneavoastră n-ați fost printre preferații, a? Eu eram un nepot, nu eram copilaș. Nu erați copilași, erați un nepot, a? Da. Am înțeles. Da. Dar am avut o relație tot timpul bună. Dar doar că nu a fost exact cum a zis, nepot, nu fiu, cum ar veni, nu copil. Da. Nu, l-a zis foarte bine. Da. Din ce vă aduceți aminte dumneavoastră? A avut vreodată de-a lungul carierei vreun incident pe care să nu-l fi uitat cu Ilie Dumitrescu de îl tot înțeapă? Nu cunosc, chiar nu știu. Adică știți că s-ar fi... Așa, din ce mai auzeți? Nu, deci nu cunosc, chiar nu știu. Că dacă știam, atunci era de înțeles, poate, dar nu cunosc să fi avut. Probabil e doar supărarea unui om care a plecat la un proiect și proiectul după o lună de zile s-a fâsit, mă rog, a venit altcineva în loc. Eu cred că până la urmă asta este. O frustrare, probabil. Sigur, dar și alții ar putea să fie supărați. Pentru că Pițurcă a venit cu foarte mulți oameni după el și undeva, la un moment dat, i-am văzut și am vorbit cu băieții de la centru de copii, cu antrenorii de la centru de copii și juniori, mai sunt și alții acolo, care, sigur, la un moment dat erau supărați. Contractele nu erau făcute, aveau câteva restanțe financiare și am spus, stați fraților să le clarificăm încet, în timp, pentru că practic voi ați fost lăsați cu ochii în soare. Pițurcă a plecat, v-a lăsat aici, descurcați-vă. Acum aveți și voi puțină răbdare, dacă ați avut răbdare 2 luni jumate, mai aveți și voi răbdare 2 săptămâni. Și puteau și alții, asta spuneți, nu? Exact, da. Dar alții nu spun nimic. N-au făcut. Deci de asta vă miră, nu? Da. Faptul că e... Mai ales, cum ai spus și tu, Naimi, chiar e un gentleman. Nu, chiar e un gentleman. Deci eu nu o spun acum din vârful. Nu, deci mie mi-e tare drag. Dar nici eu nu înțeleg cum să spun. Are așa o aversiune față de Ilie. Nu știu cum de ce. Îl prinde. Deci cum îl prinde pe cuvântul. Deci nu îi le dă din toate pozițiile. Acum am mai văzut că a mai declarat ceva după meciul de la Vaslui. Că n-a fost așa impresionat de jocul Stelei, că a jucat Steaua, că nu știu ce, că nu știu cum. Pe de altă parte, când a bătut Steaua în prima etapă... Ilie a făcut un singur lucru bun. N-a bulversat echipa. Da, că Ilie a făcut un singur lucru bun. Dar mi-aduc aminte că în prima etapă, nou promovat au Cluj a condus Steaua. Steaua a bătut pe final cu 2-1 și țin minte că Naimi a zis, joc extraordinar, ăsta e spiritul Stelei, s-au întors, arată caracter. După 3-0 ăsta... Știți cum a fost? Așa. A fost ceva. No, în fine, probabil, știți cum e în viață. Simpatii și antipatii.